Nu știu cine a putut să spună o astfel de tâmpenie, că în Statele Unite a murit mișcarea hippie. Mircea Eliade a spus că se poate declara de ce iubește mișcarea hippie, pentru că este ultima încercare a omenirii de a se identifica cu cosmosul. Mișcarea hippie reproduce într-un fel și viața lui Isus. După naștere, în acea perioadă în California, spre care au venit nu 3 magi, ci magi din întreaga lume, a urmat uciderea pruncilor, tăierea părului, cu alte cuvinte, tăierea blugilor, peste tot, interzicerea lor, pe care fuga în pustiu și acum probabil încă sunt în pustiu. Deci nu este vorba de niciun fel de moarte. După 33 de ani, deci în anul 2000, această mișcare va fi înălțată pe cruce. Exact ca Iisus. Atâta vreme cât este exponentul următoarei epoci de existență a Pământului, existența de 2000 de ani de sub semnul vărsătorului. Pentru că din 2000 de ani Pământul trece dintr-un semn zodiacal într-altul, de la pești la vărsător. Asta este și motivul pentru care există și acea părere că e New Age, părerea că e necesară și o altă religie. Eu nu spun o altă religie. Biblia își termină existența, adică Noul Testament. Valabilitatea în anul 2000, mi se pare normal. Pentru că în jurul anului 0, până atunci exista numai prima parte, nu din Biblie. Atunci s-a născut Noul Testament. De ce? Pentru cei 2000 de ani. Se va naște un modern testament de data aceasta? Probabil. Nu de pe acum, pentru că Biblia n-a fost scrisă în jurul anului 0, ci mult mai târziu s-au adunat toate, nu? Valabil pentru următorii 2000 de ani ai Pământului. Ne-ai spus de Mircea Eliade. De asta spuneam, adică hippii n-au murit și nici n-au cum să moară. Bine, nu au murit și, acolo, dar se pare iau alte forme. Dar se pare alte forme. Crezi că un individ care umblă în costum și cu cravată nu poate fi hippie? Ba da, avem un rocker care vine în costum și cravată. Tot. Nu e vorba numai de rocker, răspund de hippie. Care e hippie. Dar am auzit și am citit că nu ține de formă, nu ține nici de o structură muzicală anume. Există tot felul de false probleme de genul ăsta. Vai, Doamne, criza teatrului. Criza teatrului. Cum e posibil? Ce se întâmplă cu teatrele noastre? Teatrul. Teatrul n-a fost niciodată în criză și nu va fi niciodată în criză. Teatrul nu este pe moarte. Teatrul este teatru și este veșnic. O anumită formă a teatrului este în criză. Forma actuală a teatrului este în criză. Dar asta nu înseamnă că nu se naște una nouă. Oameni buni, inevitabil se naște una nouă. Teatrul nu va muri, arta spectacolului nu are cum să moară. Nevoia de comunicare, genul acesta de artă, ăsta nu are cum să moară. Nu înțelegeți? Va lua alte forme.